sunt beneficiile de a avea acest cont executiv, să zic așa, la hotelul lor Eastin Satorn. Mamă, e nebunie cu traficul aici. Eastin Grand Hotel Satorn. Să începem descoperirea acestui hotel. Bling, bling, motherfucker. Deci ca să fie experiența completă, la finalul acestei excursii, am vrut să luăm cea mai bună cameră la un hotel foarte bun. Nu regret niciun moment. Acum ne aflăm în zona de executive. Așteptăm să ni se facă check-in-ul. Și aceasta este priveliștea. Deci stați să vă zic că eu nu știam schema asta. Îți aduc un prosopel umed ca să te speli pe mâini. Când l-am văzut prima oară am întrebat ce este. Dar mă rog, voi să știți. There will be many crowded people. Ah, okay. Yeah. So he's recommended to eat here, Yeah, right? but you can have a look first, don't you? Okay. Doamne! Doamne, cât este de frumos! Și aici vom avea parte de mici branciuri, gustări, la anumite ore. Mă mai uit odată la priveliște, încerc să mă comport din nou natural. Doamne, ce frumusețe! Bine, am rezervat bilete să mergem la King Power. Aici. O să vedem priveliștea de acolo, de sus, sus, sus. Și ca recomandare legată de prețuri. Pe Agoda este mai ieftin decât pe Booking. Pe Booking sunt cele mai mari prețuri în Asia. În schimb, dacă vreți să vă luați un hotel mai bun și mai ieftin, cum este acesta, vă recomand să intrați pe site-ul lor. Dacă veți intra pe site-ul lor, veți găsi prețuri cu 5, 6, 10 milioane mai puțin decât pe Agoda, care deja este mai ieftin decât Booking. Pe Booking și pe Agoda nu găsiți camera lor cea mai bună. Da, e superb. E efectiv superb. Dacă ați ști cât am făcut research la hoteluri să găsesc cea mai frumoasă priveliște, Doamne, n-am cuvinte. Bine, și într-un buget, pentru că n-am vrut să depășim un anumit buget până în 200 de euro pe noapte. Noi stăm fix pe un colț de aici. Fix pe o muchie din asta. Camera 26-20. Let's go! Am intrat în cameră la ora 12 în loc de ora 3. De apreciat că ne-au lăsat opțiunea asta de early check-in fără să ne ceară bani în plus. Baia este foarte diferită de la cameră la cameră, dar aceasta este cea mai impresionantă. Cea cu priveliștea către tot orașul din cadă. Am zis să las un moment de reculegere pentru această priveliște. Și cadru cu wide ca să fie mai clar cum este structurat apartamentul. Deci aici este zona de baie, cada, dar în caz că nu vreți să folosiți cada, aveți și un duș super spațios. Foarte mare baia și apartamentul în sine este foarte mare. Ia, ce aici? A, ce m-a speriat! Ce m-a speriat! Nu m-am așteptat atât. De ce te uitai aici? Și eu. Așa. Și ești zona de toaletă. Aici sunt eu, venită de pe drumuri, autobuze. Am făcut o oră 40 până aici de la aeroport. O oră și ceva facem cu taxiul și a costat vreo 50 de lei prin aplicația Bolt. Și asta va fi intro-ul nostru pentru filmulețul de prezentare a orașului Bangkok. Bun, avem și zona clasică cu produsele de igienă. Am vrut să facem revelionul fix acolo, pe clădirea aia unde se vede cu auriu. O să vă las săgetuța. Dar am ajuns târziu, am ajuns la 8 seara în Bangkok. Până am ajuns aici s-a făcut 9 și ceva, până am mâncat 10 și ceva n-am mai ajuns. Trebuia să ne pregătim de petrecere. Doamne, e extraordinară priveliștea, sincer, extraordinară. O să mă opresc la un moment dat din a filma, sunt sigură. Acum că v-am arătat priveliștea de la baie, haideți să mergem în cameră să înțelegeți de ce se numește camera executivă panoramică. Și trecem la dormitor. Zona de dormitor este foarte mare, sincer. Chiar este mai mult decât aveți nevoie
mai ales pentru 2 persoane. Și să vă arăt de asemenea zona de birou. O să trag și perdelele la un moment dat, dar acum îmi place așa efectul ăsta cu perdelele, cum se vede. Divin. Aici e baia noastră. Ia că-l surprind încă o dată pe Andrei. Da. Deci aceasta este priveliștea noastră de aici. Ce frumos. Mă pierd în perdele. Asta mă pun eu. Wow. Cred că e cel mai frumos hotel care a fost. Și nici măcar nu sunt plătite să zic asta. Și acum că am tras perdelele, haideți să vorbim despre prețuri. Prețurile, v-am zis, sunt mai mari pe Booking și pe Agoda. Noi am luat direct de pe site-ul lor, Sănătatea Andrei, și am plătit o sumă mult mai mică decât pe celelalte site-uri și de 1700 de lei pe 2 nopți, adică 850 de lei pe noapte. Include micul dejun, avem și serviciul de curățătorie 3 obiecte pe zi, piscina, zona de fitness. La etajul 3 găsim direct linia de metrou, Skyline-ul. Avem de asemenea inclus brunch-ul de care v-am zis de la 4 la 7. Pe toată perioada zilei puteți să beți băuturi non-alcoolice gratuite și mici snacks-uri, mă rog, niște croissante, câteva chestii. Nu, 5 la 7 jumătate. Este o perioadă în care se servesc și băuturi alcoolice, vin, tot felul de băuturi spiritoase. Pentru apartamentele executiv, nu cred că o să reușesc din filmări să se vadă cât e de bine gândit și structurat acest loc. Au și hârtie igienică dublă. Da? Prima oară când găsim în Thailanda hârtie igienică dublă. Da, deci acestea sunt prețurile. Eu o să vă mai arăt pe parcursul acesta, este dulapul unde m-am întâlnit cu Andrei. Îți amintești la 70 de ani și zici, mă, mai știi, mă, când am luat hotelul ăla cu balconul ăla, cu baia aia, așa cred că o să fie. Deja pot să zic asta. De săptămâna viitoare cred că deja o să încep să-mi amintesc când o să înceapă munca din nou. Luăm o gustărică la hotel să vedem cum este, ce se prezintă. Aici. Am ajuns! Hello! O să mor cu acestea. O să mă duc în România și să fac... Hai să mergem să ne luăm. Aici avem supă. Mamă, ce o să mănânc o supă divin, îmi iau. Mai departe. Extraordinar, îmi iau și asta. N-am mâncat toată ziua astăzi, am mâncat un sandwich dimineață. Fantastic, îmi iau și asta. Sushi. Oh my god, sushi. Gata, mergem să luăm. Mi-am luat și o supă de roșii. Eu care în România n-aș mânca niciodată supă de roșii, dar aici efectiv tremur de foame, deci nu mai pot de foame, vedeți? Mamă, deja a fost făcută o victimă. Și am comandat și 2 Mai Tai pentru mine și mi bebo. Am luat și desert, papaya cu jeleul acesta care este fabulos, am mai mâncat o tură. Prăjiturile, macaron cu fursecuri, vreau să vă zic că mâncarea este fabuloasă și băuturile, totul este din partea casei. Andrei, să bei și tu mai repede ca să mai bem una. M-am trezit la 6, am mâncat un sandwich din ăla, 2 firei de pâine cu o brânză cheddar. Acum este 6-7. N-am mâncat, am făcut mișcare prin căldură, vă dați seama. Am avut zbor, 2 taxiuri lungi de o oră jumătate. Când am văzut atâta mâncare, am zis wow. Deci totul este inclus doar pentru că sunteți, că vă luați o cameră mai bună la ei, din categoria executive. Și este doar la etajul 32, la Executive Lounge.
Acum după masă, în timp ce plec cu un suc, confirm că acest hotel este cel mai minunat hotel în care am stat vreodată. Trebuie neapărat să ajungeți aici. E fabulos. Dimineața puteți să luați micul dejun fie la ultimul etaj unde v-am arătat că este lounge-ul executiv, fie Here we go again. Part 2. Și mai este și părticica asta cu produsele de panificație. Acesta este micul dejun de la etajul 32 de la executiv. Eu mi-am luat aici o salată cu măsline, ceapă verde, roșii, ardei și din greșeală țelină. Mai departe avem iaurt cu fructul pasiunii și niște ovăzi. Eu chiar mănânc ovăzi din asta cu cacao și banane. Așa, lapte, cafea și cam atât. O să mergem și la etajul 5. Pentru că cineva își dorește să vadă și la etajul 5. Și aceasta este priveliștea. La etajul 5 este pentru toată lumea, pentru toate camerele din hotel. Sunt mai multe opțiuni thailandeze, mi-a zis de la recepție. Și am venit la etajul 5 unde este foarte aglomerat. Pentru sushi am venit. Știți, pentru sushi. Bun. Opțiunile sunt mai multe decât sus, pentru că aici vin mult mai mulți oameni. Sunt și similare, bineînțeles, micurile dejun. Vedeți, asta era și sushi, creme brulee. Mi-am luat să încerc sushi-ul și edamamele, un foietaj cu vișine și am găsit aceste fructe. Am întrebat un angajat ce sunt și mi-au zis că sunt salas. Și când am văzut că nu știu despre ce e vorba, au început să râdă, s-au amuzat foarte tare pe... Ia uitați dubioșenia. Are gust de acru și fermentat simultan. Nu-mi place. Aveți de asemenea posibilitatea să luați metroul direct din hotel. Asta mi s-a părut cea mai tare chestie. Deci la etajul 3 este stație de metrou. Bine, este tren suspendat care merge pe deasupra liniilor de circulație de mașini. Doamne, ce tare că e conectat așa trenul acesta suspendat suprateran de hotelul nostru. E super tare. Conectat direct cu linia de tren. Și acum mergem către linia de tren din hotel la etajul 3. Doamne, doamne, dar ce chestii să incorporeze gura de metrou, mă rog, tramvai din ăsta, tren suspendat. Fantastic. Leșin. Am ieșit. Wow. Vedeți? Aici e extraordinar. Mergem la frumusețea aia, sus acolo. A venit trenul. Uitați ce frumos se vede din tren. Suntem în skyline. Doamne, ce frumos, zici că e un film. Este poziționat minunat, exact de ceea ce noi aveam nevoie. Și acum urmează să mergem la un templu pe care mi-l doream mult să-l văd. Este cu un dragon. O să vedeți toate imaginile în episodul dedicat templelor. Am ajuns și la zona de piscină, dar nu știu cât o să reușesc să filmez, că văd că e plin. Acum am înțeles de ce nu-i nimeni în apă. Este plin la piscină. Este rece apa.
Rece, rece.